Salut și bine v-am regăsit la un nou clip. Înainte să înceapă acest episod, aș vrea să-l promovez pe Bunny TV, un YouTuber care, vedeți și voi, se joacă Minecraft. În momentul de față are foarte, foarte multe serii cu Minecraft. Văd că a făcut un Q&A, pentru că tocmai a împlinit și el 1000 de abonați. Vă invit să dați o geană pe la canalul lui. Eu mor în Minecraft în momentul ăsta, nu vă interesează chestia asta. Vă invit să dați o geană pe la canalul lui. Sper din tot sufletul că putem ajunge și pe la 1000 și ceva de abonați. 1200, 1000, nu știu. Cât vreți voi, vă las canalul în descriere și acolo jos vedeți cât costă promovare, mă puteți contacta pe absolut ce vreți voi și haideți să trecem la episod. Bun, hai să vedem cât de bine putem noi să jucăm astăzi, cât de multe ravagii putem să facem. Până acum am filmat, dar am realizat că am filmat prost, adică n-am filmat cum trebuie. La ce mă refer când zic chestia asta? Mă refer că îmi doresc să mor, că nu mai port, nu mai pot cu gâtul ăsta. Mă refer la faptul că am filmat în 720p dintr-o greșeală și e inadmisibil și din păcate, da. Acum mai trebuie să filmez o dată. De aia eram eu în meci. Ia mă. Dă-i drumul, așa. Nu, de dacă m-a aruncat cu bulgărele ăla întârziat, mă sinucideam în realitate, nu în joc. Nu-i Scarla Daytona? Ca Dennis Ronda când i-o dădea lui Madonna? Ia. Hai, hai, nimica, nimica. Dă-i drumul de fraier. Bun, mâine. Hai. Ok. Îmi place și așa. Destul de buni voi așa. Gata, sunt protejat. Bun. Hai să vedem dacă putem să câștigăm astăzi, vorbim un pic și noi despre răceala asta mea pe care o am de 10 ani și nu mai scap de ea. Și sincer, nu prea că o să scap prea curând, pentru că nu prea dă semne. Nu dă semne că vrea să că vrea să mă lase în pace. Și na. Să o crezi tu, bro. Bun. Ceva de aruncat. Ah, ok. Și am câștigat, gata. Ăsta a fost meciul. Easy peasy, lemon squeezy. Se pare că primul meci a fost extrem de ușor. Pur și simplu trebuie să scuip mizeria asta pe care o am. Pentru că eu tușesc în halul ăsta din cauza faptului că am mizerie în gât. Adică muci. Mucoasă, cum vreți voi puteți să-i spuneți. Dar e o chestie groaznică, credeți-mă pe mine. Nu vă doriți așa ceva. Pe unul l-am împins, ceea ce e ok. Deci dacă am scăpat de unul dintre ei, e super bine. Bun, deja sunt stacat cât de cât. Și nu prea mai am ce să fac cu răceala asta, adică încerc eu pastile, fac, dar trece greu rău de tot. Și eu, din păcate, am nevoie să-mi treacă cât mai repede, că na. Bine, rău de tot cu ăștia. Mamă, ce bine. Mi-a picat sabia asta, cu fire aspect. Unul dintre ei n-a murit. Tipul ăla n-a murit încă. Tipul ăla n-a murit, dar o să mă duc eu după el imediat, nu-i problema. Dar cred că chesturile astea deja l-au luat. Da, l-au luat nebunii. Dar aveam, mai e ceva pe aici. Mai sunt niște mici iteme. N-am eu arc, de-aia îmi pare rău. Ia mă cum dai tu cu focul pe tine, a? Uite așa dai și mai lăsa super low și trebuie să plec iară. Cum ne-ai bă mă bătut la halul ăsta? Că am protecție pe mine. I-am projectile și fire protection, adică destul de useless, dar... You know, sunt low. Ești de low? Ok, ok. Bun, e bine. Stai în foc. Ok, sunt super low și... No. Yeah, bro, așa se joacă. Și tipul avea pantalon de aia de care între mine, așa? Arunca astea, dude, ok, projectile fucking protection. Deci, am înnebunit, nu mai pot. Nu-mi trebuie projectile protection, jocule. Absolutamente deloc. Deci projectile protection este useless. Dar el mă tot seacă pe mine și mă enervează că și-mi tot dă projectile protection. Bă, mă, că am dat un arc.
Pare că tipul ăsta avea arc, ceea ce e bine. Și hai să vedem, deci mai sunt eu contra unui tip. Dar cum îl pot găsi eu pe tipul ăsta? Trebuie să mă uit așa în jurul hărții. Pe ce nu-mi stă perna asta? Uite-l, uite-l. Gata, ăsta e slab. Da, deci deja două meciuri câștigate, super, super bine. Cumva două din două, dacă nu mă înșel. Cred că e al doilea din două meciuri deja și este super, super tare chestia asta, pentru că câștigăm meciuri pe Manza Rolanda și m-am zis, dacă câștig măcar un meci, eu sunt super, super ok. Și după părerea mea, este un episod super reușit, atât timp cât câștig două meciuri. Unu, de fapt. Unu, dacă am câștigat, eu sunt ok. Știi cum zic? Hap, pun așa. Hap, hap. Oh, frate, cum a ajuns tipul ăla acolo? Ok. Bun, hai că am sărit. Tipule, dă-mi itemele. Are ghosting. Thank you, boy. Appreciate that. Fără ghosting-ul lui, nu prea l-omoram. Da, ok, și cu ghost, și cu ghosting. Ghosting. Ah, ce cu itemele astea? No! De ce dai așa ciudat? Pica pi, de ce dai așa ciudat, a? Da, easy. M-am simțit mai mult. Hai să băgăm noi o mapă și mechera. Ah, deja încep să iubesc tușa asta. Vă rog, omorâți-mă. Tribal, hai să jucăm tribal. Ah, e mișto harta, o știu. Stai să-mi suflu nasul, că nu mai pot, sunt pe moarte. Am trebuit să văd și pe asta. Intr-un server de Hypixel, pe intr-un server, în server de Skywars și nu mă bagă. Adică nu-mi bagă jucători. Ba da. Ok, m-a scos fix când îmi băga jucători. Iubesc chestia asta. Hai să jucăm și noi Insane, pentru că am jucat foarte multe normale, dar Insane n-am jucat și. Hai pentru Insane să jucăm cu locul default. Simt eu că dacă nu joc default, nu-mi place mai. Deci fără default e nașpa Minecraft-ul. E ok așa, nu știu, și cu texturi. Dar foarte, mamă ce m-am speriat. Foarte puține texturi sunt atât de mișto încât să scot default-ul. Deci nu știu chestia. De ce încă am, sunt un prost. Încă am chestia asta. Mai repede? Pun și blocurile. Hopa. Ok, am reușit. Am reușit, m-am mișcat relativ repede acolo. Mă rog, puteam să mă mișc de 10 ori mai repede, dar m-am mișcat greu, de fapt. Nu chiar repede. Și deci se pare că am venit doi în același timp. Și să avem nevoie de bătaie din asta. Crâncenă, dă-i drumul. Hai că ești low. Nu moare de la poison, nu-i așa? A luat tipul tot, serios? A luat tot și a plecat. Dude. Mamă, dude, ai mă mori în pui mei. Mi-a rămas în zero viață și am dat poison și n-am murit. Nu cred că mai filmez, nu mai pot. Deci nu-mi trece gâtul ăsta, fără. De ce pui mei pot să-i fac? Deci nu mai pot, nici măcar nu știți, e groaznic. Deci nu mai rezist gât, durerea de gât, tuse asta. Am o tuse așa de urâtă. Dă-i drumul de prost de aici, vii tu să te bați cu mine, știi, ești un prost. Mă, tu se... Wow, deci este groaz, nu mai pot, mă doare atât de rău gâtul. Îmi doresc să nu mai pot să respir, uneori, dacă te nași pe gâtul. Am nasul înfundat, am... Deci este... E horror. Punem aici arcașul să dea în ei. Bun. Arcașul care mă protejează pe mine. Iar eu am nevoie de itemele de aici, deci... Mama mia! Mă, trebuie să mă mici repede dacă vreau să prind totul. Arcașele mă protejez, da? Nu te joci aiure. Sperăm că deocamdată nu vine nimeni. Nu vine nimeni, mișto, frate, mă mișc chiar bine. Dar itemele sunt absolut stupide. Insane mode. Lucky as fuck. Și... Pe ce split projectile protection, pentru că nimeni n-a nevoie de protection propriu zis, are nevoie de projectile protection, nu-i așa? Și toți au rămas pe insulele lor, serios? Serios? Au, mă, că iar că am înțeles. Iar eu am pe șeful aici, pe arcașul. Nu că acolo să mă bag cu ea. Nu știu, vreau să mă bag cu cineva, dar toți stau pe insulele lor ca niște fraieri. Tipul ăla vine, mi-a bătut arcașul? L-a bătut, bă. Ești un șmecher, frate. Dă-i drumul, că... Cum dai așa?
Are Potion of Strength. Interesant. Bine. Easy, boy. Bun, hai să ne concentrăm. Hai să ne concentrăm. Poate mai câștigăm noi un meci. Poate mai câștigăm și noi un meci. În momentul ăsta sunt așa de nașpa cu gâtul. Și de aia nu prea simt oarecare plăcere uriașă când mă joc. Și încă nu schimb kitul ăsta, că e nașpa. Nu-mi trebuie kitul ăsta, bă, l-am. Ăsta e kit de normale. Nu dă insane. Era pe insane jocul ăla. Easy, boy. Și el mă împinge. Logic, nu mai joc. Mulțumesc mult de atenție acordată, eu am fost Alex și astăzi am pierdut foarte... N-aș câștiga multe meciuri, deci ok. Da. Și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa! Pierdut meci.